Ne bucurăm și vă felicităm pentru că ați ales produsele noastre. În doar câteva minute veți transforma un perete care arată așa într-un perete care va arăta așa. Să ne pregătim ceasurile și să începem. Pentru început alegem peretele potrivit. Ne asigurăm că peretele ales are o poziționare frontală, nu laterală, și care este iluminat dinspre exterior sau de sus în jos, și nu direct din față. Pentru efectul maxim, peretele nu trebuie să fie alb, trebuie să fie vopsit cu orice nuanță, fie ea și foarte discretă. Acum că am găsit locul perfect pentru proiect, ne asigurăm că peretele este curat, uscat și neted. Înălțimea ideală pentru poziționarea stickerului este la nivelul ochilor, oriunde între 1,5 și 2 metri. Trasați o linie orizontală la înălțimea dorită, folosind un creion și o riglă. Pentru a asigura orizontalitatea folosiți un boloboc sau măsurați înălțimea de la plintă. Desprindeți cu grijă stickerul de pe suportul de hârtie, începeți de la colț până la centrul stickerului, apoi întoarceți suportul de hârtie pentru a descoperi suprafața adezivă. Poziționați marginea de jos pe linia trasată anterior, după care trageți suportul de hârtie în sus. Aplicați autocolantul folosind mișcări ample peste sticker pentru a vă asigura că nu au rămas bule de aer între sticker și perete. Asigurați-vă că lăsați o distanță de cel puțin 8 cm, dar nu mai mult de 12 cm între stickere. Dacă doriți să amplasați stickerele la o înălțime de peste 2 metri, vă recomandăm să decupați partea inferioară a acestora folosind o riglă și un cutter. Același procedeu se aplică și pentru stickerele pe care doriți să le amplasați la o înălțime mai mică de 1,5 metri. Numai că de data aceasta veți decupa partea superioară a autocolantului. În eventualitatea în care doriți să amplasați stickerele pe verticală, panoul din mijloc trebuie lipit la nivelul ochilor, iar pe celelalte două le lipiți unul de desubt și celălalt deasupra. Gata! Cele 2 minute s-au scurs și peretele este decorat. Nișa, un design nou în fiecare zi.